putem să știm dacă mâine în zori va fi o zi cu soare sau o zi cu nori. Știm însă că Domnul va fi cu noi la bine și nevoi. Hotărâți înainte vom alerga, spre cerul zi de zile vom îndrepta. Nici o clipă nu vom privi înapoi, căci Domnul e cu noi. Și dacă trăim, pentru Domnul trăim, și dacă murim, pentru Domnul murim. Fie că trăim, fie că murim, noi suntem ai Domnului. Și dacă trăim, pentru Domnul trăim, și dacă murim, pentru Domnul murim. Fie că trăim, fie că murim, noi suntem ai Lui. Și dacă trăim, pentru Domnul trăim, și dacă trăim, pentru Domnul trăim, și dacă murim, pentru Domnul murim. Fie că trăim, fie că murim, noi suntem ai Lui. Nu-i rău nici să trăiești. Câtă vreme l-ai pe Dumnezeu, e frumoasă și viața pe pământul acesta. Amin. Haideți să spunem împreună: Tatăl nostru, dragilor, continuăm seria pildelor. Dimineața aceasta, Matei, capitolul 13, de la versetul 31 până la versetul 35. Pilda grăuntelui de muștar și al aluatului. Matei, capitolul 13, de la versetul 31. Iisus le-a pus înainte o altă pildă și le-a zis: Împărăția celor se aseamănă cu un grăunte de muștar pe care l-a luat un om și l-a semănat în țarina sa. Grăuntele acesta, în adevăr, e cea mai mică dintre toate semințele, dar după ce a crescut este mai mare decât zarzavaturile și se face un copac. Așa că păsările cerului vin și își fac cuiburi în ramurile lui. Le-a spus o altă pildă și anume: Împărăția cerului se aseamănă cu un aluat pe care l-a luat o femeie și l-a pus în 3 măsuri de făină de grâu până s-a dospit toată plămădeala. Iisus a spus noroadelor toate aceste lucruri în pilde și nu le vorbea deloc fără pildă, ca să se împlinească ce fusese vestit prin prorocul care zice: Voi vorbi în pilde, voi spune lucruri ascunse de la facerea lumii. Amin. Să reocupăm locurile. Cât sunteți pentru prima dată în biserica noastră, aici în sala Cireșare? Ridicați mâna dreaptă sus. Oh, haideți să-i aplaudăm. Domnul să vă binecuvinteze. V-am primit cu căldură, recunoașteți, nu? În această dimineață, pildele acestea două le luăm împreună și dacă Dumnezeu ne ține în viață, duminica viitoare le vom lua și pe celelalte două care urmează tot împreună, pentru că se spun despre ele că ar fi pildele creșterii. Da? Aici e vorba despre cineva care a pus o sămânță, dintre cele mai mici semințe, care este sămânța de muștar și a crescut un copac mare. O femeie a pus făină, a pus plămădeală sau maiaua aceea, pentru că drojdea era mai puțină pe vremea aceea, și a crescut dintr-o dată aluatul acela și s-a bucurat toată lumea de pâine. Pildele creștere. Dar atunci când interpretăm pildele acestea, să știți că există două feluri de a le interpreta. Sunt teologi care le interpretează în mod optimist și spun că muștarul și aluatul, tot ce crește, înseamnă că lumea aceasta a noastră în care trăim merge din bine în mai bine. Totul merge mare, biserica e victorioasă, există o
versiune optimistă asupra mergerii înaintea bisericii și a lumii în general. El se lovește totuși de ceva ce spune Sfântul Apostol Pavel în cartea a doua lui Timotei, în capitolul 3, versetul 13, când zice că lumea în care noi trăim merge din rău în mai rău. Așa că dacă astăzi vii rău, nu vă neliniștiți. Mâine va fi și mai. Dacă astăzi vi se pare că salariile sunt mici, bucurați-vă de ele astăzi, că mâine nu le veți mai avea. Mâine veți avea ajutor de șomaj. Dacă astăzi sunteți cumva... Nu, hai că nu mai... Noi trebuie să nu mai gândim așa. Deci Biblia că totul merge din rău mai rău, dar nu cu noi. Cu alții, probabil. Există varianta pesimistă, în care spune ceva nu e în regulă cu pildele acestea. De ce? Aluatul e ceva tenebros, copacul e prea mare, păsările nu știu ce caută acolo, cei cu femeia aceea, lucrurile nu-s bine. Eu vreau să nu zic nici optimist, nici pesimist, nimic astăzi, să fiu realist. Eu cred că până la un punct toate au mers bine. După aceea s-a stricat ceva. Și în dimineața aceasta am să vă vorbesc despre pericolul creșterii necontrolate. Și o să vă spun și despre un turc care a reușit performanța să crească până la 2,43 m. Anul trecut s-a căsătorit. Umblă în cârje. Suferă de gigantism. Poate că până la sfârșit cei de la tehnic o să facă o captură cu el să vedeți cât e de mare. Există un pericol al creșterii necontrolate. Am cumpărat, în urmă cu câteva săptămâni de zile, niște pufuleți. M-a apucat dorul de ei. Știți de ce i-am luat? Pentru că erau pur și simplu niște saci. Și m-am gândit ce bine va fi când iei un sac din ăla. Într-adevăr, mi s-a părut mie ciudat, e ușor. Așa, umflați, închiși bine, argintați și cu un premiu surpriză în interior. M-am gândit, fiecare își dorește ceva, un premiu, o surpriză. Și am luat pufulețe și am plecat cu ei. Nu vine să vă credeți, când am deschis sacul ăla, după ce a ieșit vreun kilogram de aer afară din ei, au mai rămas 4 pufuleți. Premiul surpriză era un abțibil. Nu s-a lipit de nimic. Cu un dragon. M-au înșelat. Atâta de mare era sacul, umflat. Erau 4 pufuleți și un premiu surpriză în el. Lumea nu-i ce pare a fi. E frică că o să ne rămână copiii mici. E periculos și să ne crească mari. Ne frică de bisericile mici. Ecuadorienii le rup. Sau cei din Europa, din America de Sud, în multe țări. Columbia, de exemplu. Hondurasul. La 50 de membri, biserica se rupe obligatoriu. Se face bucăți, se pune un păstor și 2 diaconi, încă 50, iar o rupem. Iar un păstor, iar 2 diaconi, iar o rupem. Așa au crescut. Există mega biserici, există biserici mari. Avem o biserică de 750.000 de membri, nu biserica lui Yonggi-cho, din Coreea de Sud. 5.000 de păstori, 25.000 de diaconi. Avem biserici mari, avem mega biserici. Este biserici care au 14.000 de oameni la slujbă. Biserica noastră este o biserică mare, dacă îi luăm pe cei care sunt pe internet. Împreună cu noi. Vedeți, ce e bine în pildele astea? Gata. Știți ce e bine? Că se crește. Asta e bine. Că dintr-un bob nesemnificativ de muștar a crescut un copac mare. Ne bucurăm că, uite că s-a crescut. Din puțin aluat, din făina aceea, cu maiaua aia pusă înăuntru, s-a crescut. E bine că se crește. E bine că se crește. Din 12 ucenici au ajuns 70. Apoi după aceea au ajuns 120, nu în odaia de sus. După aceea au ajuns 3000 în ziua de Rusalii. După aceea au ajuns 5000 mai târziu, 2 săptămâni mai târziu. După aceea aveau să umplă lumea. Aproximativ 2 miliarde de creștini astăzi. 25% din populația planetei sunt creștini. E bine că se crește. Deci de la 12 oameni, dintre care unul era un trădător. E bine că se crește. În Isaia, în capitolul 11, versetul 9, spune că va veni o vreme căci pământul va fi plin de cunoștința Domnului, spune. Ca fundul mării, de apele care îl acoperă.
E bine. Vin oamenii la Dumnezeu și aud Evanghelia. Este foarte bine. Pe stații de radio, de televiziune, pe internet, circulă cuvântul lui Dumnezeu. E bine. Oamenii se pocăiesc. Mii de oameni. Statistici? Vreți statistici să vedeți cum se crește? Haideți să vă dau ultimele, da? Ultimele acum, de 2 ani de zile. În 1900, Coreea, câteva statistici. În 1900, Coreea n-a avut nicio biserică protestantă. Astăzi există peste 7.000 de biserici doar în orașul Seul. 7.000 de biserici doar într-un oraș, dintre care una dintre ele are 750.000 de oameni. E bine că se crește. În Coreea, în urmă cu 100 de ani, nu era niciun pocăit. Astăzi au 7.000 de biserici doar într-un singur oraș, în Seul. La sfârșitul secolului al XIX-lea, partea de sud a Africii a fost de doar 3% creștină. Astăzi, 63% din populația Africii este creștină, în timp ce calitatea de membru în bisericile din Africa este în creștere cu 34.000 de persoane pe zi. În fiecare zi, de la băutul cafelei dumneavoastră până la băutul ceaiului și până faceți nani, în fiecare zi, 34.000 de negri se pocăiesc în Africa. Foarte bine, se crește, nu? În India, 14 milioane din cele 140 de milioane aflați în castele acelea care nu se poate atinge, pentru că n-au vrut să audă de Dumnezeu niciodată. 14 milioane din cele 140 de milioane de membri a castei de neatins, ale de sus, au ajuns să fie creștini. Și asta este foarte bine. Mai multe persoane au venit din lumea islamică la Hristos în ultimii 25 de ani decât din toată istoria mișcărilor creștine sau misiunilor creștine. Acum înțelege de ce islamiștii taie gâtul creștinilor în direct, la televizor. Pentru că pierd în fiecare zi mii și mii de oameni care se pocăiesc. E bine că se crește. În Indonezia islamică, procentul creștinilor este acum atât de mare, în jur de 15%, că guvernul musulman nu mai imprimă niciun fel de statistică. Pentru că îi deranjează faptul că deja numărul creștinilor într-o Indonezie musulmană, islamică. E bine că se crește. În China se estimează că în prezent există mai mulți ucenici ai lui Hristos decât membri ai Partidului Comunist. Aleluia, e lucru mare asta. Chiar și estimările cele mai conservatoare sugerează că China va avea în curând cei mai mulți creștini din lume. Vor fi frații noștri chinezi, apoi frații noștri negri. Deci ascultați-mă, 80.000 de creștini se nasc din Hristos pe zi, pe planetă. 510 biserici se formează zilnic, în fiecare zi, de la băutul cafelei dumneavoastră până la ceai și până la nani. 510 biserici se formează pe glob, în fiecare zi. Slăvit să fie Domnul. E bine că se crește. Știți unde descrește numărul creștinilor? Acolo unde a început, în primul rând, în Orientul Mijlociu. Acolo e varză creștinismul. 2. În Europa, pe care creștinismul a fondat-o, varză. În America, pe care creștinismul a fondat-o, varză. Creștinismul descrește exact de unde a început și ce a fondat. Și Duhul lui Dumnezeu lucrează peste Africa, America de Sud și China. 510 biserici pe zi, 80.000 de pocăiți pe zi. E bine că se crește. Bun, frate, dar ce e rău? Până am văzut că e rău. Ce e bine? Ce e rău? E rău că se pervertește. Să vă explic. A pus la un grăunte de muștar și ce și-a dorit el? Să crească boabe de muștar, să le frece, să facă pastă din ele și să le mănânce cu mici muștarul. Asta a fost dorința lui. A pus bobul în pământ și a așteptat și ghiciți ce s-a întâmplat. Un copac de 4 metri. Când s-a dus cu borcanul după muștar, păstorile nu mănâncă ciore acum. Ceva n-a fost în regulă acolo. Pentru ce a pus el muștarul ăla acolo? Să-i aducă roadă. Ce a făcut grăuntele de muștar? A făcut un pom.
Dumneavoastră să știți că muștarul zice în Biblie că ar fi zarzavat. O fi, dacă zice în Biblie. Dar copac nici într-un caz. Și că a crescut un copac. Cu păsări în el. Mutant. Ca pe vremea lui Nebucanețar. Tu ești copacul ăla, zice. Un copac în care stau păsările lumii. Și păsările ce sunt în Biblie? Noi trebuie să interpretăm pilda asta, să fim consecvenți. Ce sunt păsările? Că am zis în celelalte pilde. Duhuri rele. Pe copac. Pe creșterea asta spectaculoasă. Duhuri rele. Aluatul, ce înseamnă în Biblie, preiubiților? Bun sau rău? Rău. Măi, dacă am zis o dată că e rău, e rău. Nu-l luați voi de la o pildă la alta. Când e bun, când e rău acum? E rău. De 17 ori în Noul Testament spune Hristos, feriți-vă de aluatul nu știu cine. Păi dacă zice de 17 ori în Noul Testament și 18 ori înseamnă că tot rău-i. Aluatul e aluat și e rău. Spune Biblia, plămădeala. Ce era atunci? Nu era drojdie. Și atunci ce făceau? Din ce frământau astăzi pâinea, lăsau o bucățică pe data viitoare, mâncau pâinea de astăzi și când făceau data viitoare, luau din ceea ce a rămas acum și iară și tot așa și tot așa. Cum se numea? Maia? Sau cum se numea la dumneavoastră? Cum? În Bihor? Ăsta nu-i cuvânt bihorean. Ăsta de la etruști. Bun. Plămădeala zicea în Biblie. Știți dumneavoastră că evreii în Levitic, în capitolul 2, în capitolul 6, evreii n-aveau voie nici să se gândească că vreodată ar putea aduce înaintea lui Dumnezeu jertfe de pâine dospită. Să vă feriți, zice, voi să o mâncați la voi acasă, dar mie să nu mi-aduceți niciodată pâine, zice Dumnezeu, cu drojdie în ea. Asta e treaba voastră. Cu o singură excepție. Știți care? În ziua de Rusalii. La Rusalii zice Domnul să-mi aduceți, vă citesc de unde scrie asta, Levitic 23 cu 17, să-mi aduceți 2 pâini pe care să le frământați cu drojdie și pe care să mi le aduceți ca un dar legănat. Stânga, dreapta, stânga, dreapta. De ce la Rusalii trebuia pâinea cu drojdie? De ce? Pentru că biserica este formată din stânga evrei, dreapta neamuri, stânga, dreapta. Și Domnul Iisus Hristos vine și ne spune, toți sunteți răi, și evreii, și românii, și evreii, și românii. Pune în drojdie ca să arătăm din ce va fi formată biserica la Rusalii. Răi toți. Și evreii, și neamurile. Amin. Dar drojdia rea. În Biblie era rea. La noi e bună, dar la ei în Biblie era rea. Zice Domnul Iisus Hristos, Dumnezeu le spune în felul următor, la Paști, nici în casele voastre, la sărbătoarea azimilor, să nu vă prind cu ceva pâine dospită prin casă. Atunci vă terminați și maiaua aia, o distrugeți complet, o aruncați. Vă curățiți casa de orice aluat, spune Sfânta Scriptură. De aceea Domnul Iisus Hristos, când a venit cu ucenicii la masă, la cină, au avut azimă, așa cum avem noi la cină, pentru că încercăm cât de cât să fim mai apropiat, am zis noi, și fizic, de modelul biblic. De ce au mâncat? Au avut pâine pe care au avut-o în față. Aceea au mâncat-o. Și a fost bine, pentru că n-aveau voie cu aluat în zilele acelea. De ce? Pentru că vrea să ne spună Biblia că acolo unde Iisus Hristos vine, acolo nu trebuie să mai fie aluat vechi. Amin. Pentru că ar trebui să vă citesc eu atunci. Da, când va fi luat aluatul vechi din biserică? Fiți atenți ce spune Biblia ciudat în 1 Corinteni, capitolul 15. Noi tot vorbim acum despre asta și spune cuvântul Domnului în felul următor. Vă citesc eu versetul 24 și versetul 25. 1 Corinteni 15, 24, 25. În urmă, zice, în urmă, asta vorbește Iisus de pe biserică, va veni sfârșitul când El va da împărăția în mâinile lui Dumnezeu Tatăl, după ce va fi nimicit orice domnie, orice stăpânire și orice putere. Căci trebuie ca El să împărățească până va pune pe toți vrăjmașii Lui sub picioarele sale. Când biserica va scăpa de probleme? Atunci. Până atunci nu scăpăm de ele. Doar atunci când Domnul Iisus Hristos va pune sub picioarele Lui tot ce e rău.
Până atunci avem probleme, da? Pâinea, cum e pâinea asta, viața noastră de creștin, e cum e viața noastră de creștin, pentru că în Cartea Numerilor spune cuvântul Lui Dumnezeu un lucru care ne șochează. Adunăturii de oameni care au fost în mijlocul poporului Israel, i-a venit poftă să joace. Cum adică? Poporul Domnului are o adunătură de oameni în mijloc care au alte pofte? Da. Plecaseră din Egipt și adunătura de oameni a fost nesemnificativă. Și au dus-o după ei până în Canaan, adunătura aia de oameni. Întotdeauna biserica are o adunătură de oameni în mijlocul ei. Și nu e o problemă. Problema este când ajung copiii lui Israel sau copiii Domnului să fie copiii lui Israel în mijlocul adunăturii. Câtă vreme adunătura e în mijlocul copiilor, nu e o problemă. Dar când copiii sunt în mijlocul adunăturii, când adunătura de oameni e mai mare decât numărul de sfinți în o biserică, atunci ai probleme. Întotdeauna vor fi oameni care ne vor dezonora, cu care vom avea necazuri și oameni care... E adunătură, așa. Există oameni și oameni. Există sfinți și adunătură în biserică. În orice biserică. Nu e o problemă. Pentru că știm noi că nu e o problemă. Că așa a fost de la început. Problema este că numărul lor e prea mare. Atunci o biserică se face praf. Dragilor, știți ce ne obligă Biblia pe noi? Că trebuie să facem. Ascultați-mă, în 1 Corinteni 5, 6 cu 8. Haideți să mai mergem și acolo. 1 Corinteni 5, 6, 8, da? Spune cuvântul Domnului așa. Nu vă lăudați bine. Nu știți că puțin aluat dospește toată plămădeala? Măturați aluatul cel vechi. Că noi suntem pâini nervoase la început. Așa cum făcea bunica mea, dimineața era din covată, mai ales că eu eram specialist, pe lângă ce punea, mai puneam și eu. După cum a crescut așa, mă? Ce făină e asta, ce bunica mea? Tot era afară din covată. Trebuie să o culegem direct de pe podele. Măturați aluatul cel vechi ca să fiți o plămădeală nouă, da? Cum și sunteți, zice Pavel, aici e politician, fără aluat, căci Hristos, Paștele noastre, a fost jertfit. Zice așa, măturați aluatul cel vechi ca să fiți o plămădeală nouă, cum și sunteți fără aluat. Treaba noastră asta. Dumnezeu să ne ajute. Să o facem. Noi trebuie să o facem. Zice că aici o femeie care frământă, văd că împărăția celor se mai aseamănă, zice cuvântul lui Dumnezeu în dimineața aceasta, cu un aluat pe care l-a luat o femeie. Cine e femeia asta, măi, care tot frământă pe aluat aici? E o părerea mea că e aia din Apocalipsa 17. Aia cu 7 capete, cu 10 corne. Că atunci s-a făcut biserica praf, fraților. Babilonul. Știți când s-a făcut? Când biserica a ieșit din catacombe, în cel mai nenorocit an al vieții noastre de biserică, în anul 313. Că simt așa dintr-o dată cum albesc, simt așa cum să lasă orice vlagă în mine când au sfinții împărați Constantin și Elena. Sfinții împărați Constantin și Elena. Oamenii care au reușit performanță să facă praf biserica Domnului nostru. N-au fost pocăiți niciodată. Pe patul morții încă mai credea Constantin. Sfântul Constantin încă mai credea în soare, zice Eusebiu. Când l-am băgat în apă, încă se mai ruga la soare. O trebuie băgat politic în apă. Ce să facem noi? Că asta e. Dar în momentul în care Constantin cel Mare a scos biserica din catacombe și a băgat-o în catedrale, în clipa aceea ne-am dat în cap. Au început să crească necontrolat biserica. Un copac mare, în loc să facă muștarul, s-a pus și a făcut păsări și a pus și a dat ramuri. Că noi de copaci de muștar. Cine și-a făcut mobilă din copac de muștar? Uite, am o mobilă din... Nu, mă, niște un tufiș nenorocit ordinar. Nu poți să faci, nici măcar să ții o nuia din el, să bați copilul, că am văzut acum pe internet. Deci nu poți face nimic din el. Iubiților, aluatul e rău. Pilda asta, pilda cu aluatul, pilda cu sămânță de muștar, nu-i până la urmă cu happy end, de fel, nu-i sfârșit fericit aici. Deci Domnul Iisus Hristos să vă păziți de aluat. Care e aluatul? Aluatul fariseilor, aluatul saducheilor și aluatul lui Irod. De aluatul ăsta să vă păziți, Domnul Iisus Hristos. Care e aluatul fariseilor? Știți care e aluatul? Ipocrizia, exterioritatea. Hristos zice în Matei 16:6, păziți-vă, luați seama și păziți-vă de aluatul fariseilor
Și știți, tot el spune cine a luat-o fariseilor. Luca 12:1, care este fățărnicia, ipocrizia, exterioritatea. Cum erau fariseii ăștia pe din afară? Sfinți. Pe din afară sfinți, spune cuvântul Domnului, neprihăniți în Matei 5, cunoscători a Sfintelor Scripturii, Matei 23, zice, ei știu Biblia, ei vă spun ce trebuie să faceți. Pe din afară erau dătători de zeciuială, pe din afară arătau postitori, Matei 19, zice că posteau, stăteau în piețe, în centru și așa ziceau, tare rău astăzi, postesc. Unde te duci tu? Să bei cafea, așa-i? Tu duci să bei cafea. Eu stau acum aici și postesc. Foarte bine. Pocăința astăzi e praf. În loc să veniți să postiți toți. Tu duceți iute să beți cafea dimineața 9. Mai stătea puțin. Cât e ceasul? 10. Mai am puțin și termin. Nenorociților, ce faceți acolo? Mâncați plăcintă, mă. Băi, nu mai ajung vreodată. Dumnezeu vă ții stomacul, băi. Dați-vă la mine. Postesc. Cât e ceasul? 10:30, mai trece ziua astăzi. Lasă că vedeți voi mâine că mănânc eu. Așa posteau. Toată lumea era rea. Postea. Mai vedea câte unul care trecea pe aici să-i ceară în ceva. Du-te, bă, cu bancul tot, de ce-ți trebuie ție? Postesc azi, nu vezi, nu mă ispiti. Nevasta le ispitea, copiii le ispiteau. O luată la un 5, las că vezi după ce trece postul, ce te pleznesc. Posteau, dădeau zeciuială la biserică, clențăneau banii, uite, Dom'le, cât dăm noi. Puneți-i pe videoproiector, vadă cât o da fiecare. Erau, bucurați-vă de ei. Erau rugativi. În Luca 18 spune, mulțumesc că nu-s că ăsta. Dar cum știu eu de rugare frumos? Am cuvinte alese. Ăsta vorbește și el se bate cu pumnii în piept aici. Are milă de mine păcătosul. Bine că se recunoaște. Doamne, îți mulțumesc că nu-s ca el. Cum au zis copiii noștri la școală duminicală, aceea, Doamne, au zis, îți mulțumesc că suntem ca fariseu. Mai rău, din rău, mai rău. Spus că merge lumea asta. Femeile lor erau așa cum le place la islamiști. Merg îmbrăcate pe stradă. În bisericile lor nu se cânta la chitară. Le-am spus la studenți, am fost într-o biserică, nu se cânta la chitară. De ce nu se cântă la voi la chitară? Orice instrument e bun, dar la chitară nu, frate, zice. Chitara e sub formă de femeie. Poți să o ții în brațe. Urât. Acordeonul l-au băgat în apă. Să meară, pentru că și ăla avea un sistem de burduf. Tot ce să ține în brațe e păcătos. Legi, asta e voie, asta nu e voie. M-a luat la 11 metri. Zice, ce face acolo, băi? Și că Domnul Iisus Hristos nu a zâmbit niciodată. Nu a zâmbit, era serios el. Și el și nevastă. Îmbrăcați bine, toți. Mi-au luat 15 stupi. I-au luat împrumut de la mine, un an de zile, 12 ani atunci. Mă, nu mi-a dus stupi acasă, mă. Mi-a luat nezâmbind. Mi-a lăsat cu ochii în soare. Nu mi-a mai dus de atunci. Poate că mă aude. Sper. Sunt oamenii aceștia, știți, care îl pupă pe Domnul Iisus Hristos. Haideți să vă povestesc. Ce citesc eu din memoriile fetei lui Stalin, care a fugit în America. Zice, când tata a făcut odată un atac de apoplexie, o căzut la pământ jos dintr-o dată. O țipat acolo niște din ăștia de secretari de partid, tot o striga la ei acolo și la un moment dat i-a venit rău și a căzut jos. Laurențiu Beria, cei bătrâni care știu, care citesc, a fost în mâna lui dreaptă la un moment dat, șeful poliției. Când a văzut că Stalin i-a căzut jos cu spume la gure, a văzut, s-a uitat la el, l-a pus pe pat, nu mai mișca nimic, țeapăn. Suntem liberi, zice. Am scăpat de el, suntem liberi. Stalin nu m-a deschis un ochi. Cum era Beria cu mâna lui Stalin în mână? Cum? Când a văzut că a deschis ochiul, sunt oamenii aceștia care mă bucur că te văd, pe ce te vorbește de rău, fățarnici. Oamenii aceștia cu 2 fețe și cine are 2 fețe mai are 100 de rezervă. Pe dinăuntru, zice Domnul Iisus Hristos, pe din afară păreți bine toți, îmbrăcați bine, dar pe dinăuntru aveți neiertare, răutate, sunteți niște morminte văruite. Zice, dăm cu var pe voi, dăm cu dispersit, dar înăuntru putreziciune, zice Domnul Iisus Hristos. Sunteți oameni care vă spălați partea pe din afara blidului și în interior rămâne murdar tot timpul.
Aveți lăcomie în voi, aveți răutate în voi. Voi postiți, sunteți primii, sunteți Biserica Națională. Dar voi nu iubiți pe nimeni niciodată. Voi aveți legile voastre și trăirile voastre. Vă acoperiți femeile și vă acoperiți voi crezând la un moment dat. Dar mintea vi murdară. Chitara în formă de femeie. Aveți tot timpul mintea murdară. Vai de voi, morminte fără blide, spălate pe din afară, ce Domnul Iisus Hristos. Totul de ochii lumii făcea. Hristos vine și spune, când postiți, să nu știe tot orașul, dacă se poate. Când vă rugați, să nu știe tot cartierul, cu geamurile deschise. Du-te în odăița ta, închide ușa, roagă-te. Când dăruiești, să nu știe tot orașul, să nu știe toată biserica. Dăruiește în ascuns și Tatăl tău care este în ascuns îți va răsplăti. Nu te arăta de ochii lumii că ești pocăit, dacă nu ești. Nu schimba vocabularul numai când te ridici la învonul acesta. Dintr-o dată, că noi știm ce vocabular ai acasă. Nu fi omul cu două fețe. Pare bine că te văd. Nu-ți pare. Nu-ți pare, ești fățarnic. Ești Laurentiu Beria. Deschidem ochii. Ți frică. Și pe Hristos îl pupați, pentru că vei frică de trăznet. Vă omoară Domnul Iisus Hristos. Noi îl urmăm pe Iisus Hristos până de frica iadului. O să ne bage în spital în fiecare zi. Nu, îl urmăm pe Iisus Hristos pentru că ne-e drag, pentru că îl iubim. Legile Lui nu mi se par grele niciodată, câtă vreme îl iubim pe El. Nu trebuie ca să stau cu centimetru la fusta cuiva. Pentru că dacă îl iubește pe Iisus Hristos, are grijă de asta. Un om care e pocăit în interior, va fi pocăit și în exterior. Dar nu poți să fii pocăit în exterior crezând că asta te absolvă de pocăința din interior. Feriți-vă de aluatul fariseilor. Feriți-vă, zice Biblia, de aluatul saducheilor. Dă ăștia ce aveau. Știți ce aveau ăștia? Credeau din Biblie numai ce voiau ei. Ei n-aveau înviere, nu credeau în înviere, nu credeau în îngeri. Ei credeau din Biblie numai anumite lucruri. Și Domnul Iisus Hristos, voi, doar ce vă convine. Voi citiți din Biblie doar ce vă convine doar. Voi nu luați toată Biblia. Păi din Biblie nu ne interesează botezul. Din Biblie nu mă interesează botezul cu Duhul Sfânt. Darurile s-au încheiat. Noi avem din Biblia noastră lucruri scurte. Oameni buni, Biblia o iei pe toată sau nu o iei de fel. Nu poți alege din cuvântul Dumnezeu ce-ți convine doar. Dom'le, asta e bună, asta nu e bună, asta îmi place, asta nu îmi place. Asta se potrivește crezului meu și asta nu se potrivește crezului meu. Asta o simt că trebuie să o fac, asta nu trebuie să... Oameni buni, Biblia tot, Dumnezeu tot sau nimic? Biblia toată sau nimic? Cuvântul Domnului ne spune dimineața aceasta că ei, saducheii, credeau că sunt mântuiți prin faptele lor, știau că nu mai există nimic după moarte, trăiau totul pentru viața aceasta de acum, pentru că nu aveau înviere. Sunt o grămadă de oameni care răstămăcesc Biblia astăzi, mântuiți prin fapte, oameni care vedem o grămadă de lucruri care nu sunt după Biblie, fraților. Stăm și le vedem în bisericile noastre astăzi atâtea lucruri care nu sunt după Biblie. Nu interesează Biblia, interesează cărțile lor, regulamentele lor, interesează tradițiile lor, interesează nu știu cine ce-a făcut, cine ce-a zis, dar nu-mi citați mie din mai marii voștri, din înainte mergătorii voștri. Că indiferent cât îl iubesc pe Ioan Gură de Aur sau pe Tertulian, ei nu pot să fie deasupra Domnului Iisus Hristos. Indiferent câte lucruri frumoase au spus Ellen White, Domnul Iisus e primul. Domnul Iisus e primul. Pe mine mă interesează ce-o zis tradiția cu tare sau Sfântul nu știu cine. Pe mine mă interesează ce zice Domnul în Cartea Sfântă. Iubiților, aluatul saducheilor, Biblia schimbată, pentru că, de fapt, oamenii fug de adevărul Bibliei. Oamenii fug de întâlnirea reală cu Iisus Hristos. Ar dori o Evanghelie care să le permită păcatul. O Evanghelie care să le permită viața aceasta, încă în viața aceasta să facă ce vor ei. O Evanghelie care să nu-i deranjeze, să nu-i deruteze. Era o emisiune la televizor, într-o zi am văzut într-o frântură stând la cineva, o femeie care călătorea. Ce mi-a plăcut? Nici nu s-a gândit reporterul, în direct vorbim cu femeia asta, ce poate să zică, ce poate scoate pe gură. Femeia tânără, îmbrăcată bine, avea o meserie care tot timpul trebuia să călătorească. Și o întreba reporterul, cum călătorește? Singură călătorează, Doamne, zice. Că asta e, dar nu mai am eu om să ducă cu mine. Și ce cum călători? Nu se agață așa bărbață din noastră, nu vă întreabă, nu vi frică. Mai vin la mine, cum să nu vină, zice femeia. Și atunci cum scăpați de ei? Păi întreb, dumneavoastră sunteți un om pocăit, un om mântuit? Cum vine un bărbat? Așa fug toți.
Ceea de să spun, zice, ce trebuie să faci ca să te mântuiască Domnul Iisus. Apoi zice așa, peste garduri. De 8 ani de zile, zice, funcționează perfect. În momentul în care deschid Biblia, nimeni, niciun bărbat pe lângă mine. Mă întreabă, singurică? Nu! Am pe Domnul Iisus, hai să spun despre El. Dar nu le trebuie la oameni ceva ce poate să-i pună în fața mântuirii. Noi avem nevoie de viața noastră ca să nu fie zdruncinată de niște pretenții absurde a Domnului Iisus Hristos care vine să ne spună că asta există. Ne frică de moarte. La toți ne frică de moarte. Până la lacrimi ne dragă viața asta. Dar trebuie să murim într-o zi. Pentru că există și această posibilitate. Dacă murim. Dacă trăim. Ne este frică și de judecată. La oricare dintre noi, că oricum ne gândim noi că românii ca balanță. Oare am făcut destule fapte bune? Ce am făcut? O să vă spun eu ce e de făcut. Să aveți încredere în Psalmul 23, că acela care v-a purtat cu blândețe pe pământul acesta nu vă va părăsi la poarta cimitirului. Amin? Observați că vorbește la persoana întâi, în momentul în care zice, chiar dacă ar fi să umblu prin valea umbrei morții. Până atunci a vorbit la persoana a doua. Domnul este, Domnul face, Domnul mă mângâie, Domnul. Dar în momentul în care ajunge în valea umbrei morții, zice, nu mă tem de niciun rău, căci Tu ești cu mine. Până acum am fost la persoana a doua, dar acum suntem tu. Cred că ați înțeles când sunteți dumneavoastră tu cu Dumnezeu. Când muriți. Atunci ești tu. Că atunci intri în Dumnezeu. Până acum Dumnezeu e în tine. Când vei muri, vei trece în Dumnezeu. Atunci ești tu cu El. Cu taică-t-o când ești tu? Spune-o că niciodată. Cu Dumnezeu vei fi tu după moarte. Tu ești cu mine. Aluatul lui Irod. Ați auzit de aluatul lui Irod. Feriți-vă, zice Domnul Iisus Hristos, de aluatul lui Irod. Aveau și ăsta un aluat. Îl frământa singur. Aluatul lui Irod, care era? Metodele lumești. Primii erau cu religiozitatea asta de exterior, ăștia la alții era cu învățătura falsă, ereticii, și Irod era cu metodele lumești. El cu biserica numai când era campanie. El la templu religios, când îi trebuia metodă lumească, taie gâtul, zice la ăla, politică. Există acest cuvânt drăcesc, politică bisericească. Ați auzit de el până acum? Deci o alăturare de doi termeni îngrozitori. Biserică și trotuar. Biserică și parcare. Politică bisericească. Trasfori, scaune, popi. Cât e mandatul? 4 ani. În 4 ani, ca la parlamentar. L-ai făcut episcop, el trebuie să strângă banii de undeva, să-i dea la ăla mai mare. Câți popi au pus? 16. Atâta costă. Tot pe mandat. Politică bisericească. Ăsta era Irod, toată ziua, bună ziua. Avea nevoie de biserică la votări. A avut autoritatea spirituală Irod, dar a folosit-o lumește. Și Iisus Hristos îi spune vulpe până la urmă lui. Susțineau pe Irod, dar susțineau și politic și biserica când aveau nevoie. Toată lumea. Trecem dintr-un loc în altul. Fraților, biserica e biserica lui Iisus Hristos. Amin. Aici nu poate să vină nimic din toate acestea ce e lume de afară. Pentru că noi avem un singur obiectiv și obiectivul acesta este cerul. Noi suntem cetățenii Beiușului, suntem cetățenii României și am mers și am votat și am mers și am făcut o grămadă de lucruri. Acum ne rugăm pentru ce s-a întâmplat, pentru ce se întâmplă în țara noastră. Dar noi nu folosim metodele lor în biserica noastră. Noi nu îi aplaudăm pentru metodele pe care le exercită ei asupra poporului acesta și nu le copiem. Suntem împotriva comitetului, așa cum l-au lăsat Partidul Comunist Român peste bisericile noastre. Organizarea Bisericii Ortodoxe, organizarea Bisericii Neoprotestante din România este și astăzi organizare pe care Partidul Comunist Român a făcut-o în anul 1952. Da, recunosc, comitetul bisericii este de la diavolul, nu de la Dumnezeu. Nicăieri în Biblie nu există comitetul bisericii, nu există conducători de biserică, nu există casieri în comitet, nu există cenzori în comitet, nu există nimic din toate aceste lucruri. Pentru că biserica se alcătuiește pe temelia apostolilor și prorocilor. Este condusă de departament spiritual, păstori și există de un departament administrativ care sunt diaconii. Aceasta e organizarea Bisericii lui Iisus Hristos. Nu folosim metode lumești pentru asta. Dumnezeul nostru este un Dumnezeu care ne vrea
să putem să trăim în binecuvântare, să putem să trăim în pace, dar să nu copiem nimic din modelul de afară. Nimic nu-i bun de afară. Noi ajutăm prin rugăciune ceea ce se întâmplă în exterior, dar nu luăm de afară să băgăm în biserică. Amin? Când veți vedea că se întâmplă asta în biserica asta, să o părăsiți rapid. Luați-vă mașinile, fugiți, unde apucați? Ce-i de făcut? Deci am văzut că ce-i bine este că e bine că se crește. E rău că se pervertește. Ce-i de făcut? Că se moare. Aveți cumva o poză cu Sultan Cosenu, Gliviu. Dacă ați găsit cumva o poză cu turcul ăla mare de 2,43 m, puteți să o puneți aici pe perete să o vadă frații. S-a născut în 10 decembrie, mi se pare, în 1982. Și a suferit de gigantism. Sultan Cosen, cu capa. 2,43 m, cel mai înalt om de pe pământ. S-a căsătorit anul trecut, s-a căsătorit, dar umblă deja în cârje. Doctorii zic că va muri în 2-3 ani de zile de aici încolo. S-a dezvoltat așa gigant din cauza unei glande, unei malformații, unei tumori pe glanda pituitară. Tot s-a dezvoltat. Creșterea trebuie să fie o creștere controlată până la urmă și a bisericii. De aceea vă spun un lucru frumos. Uitați-l. Ăsta e cel mai mare om cu cel mai mic acum. Da. Observați ce cârjă are. O fost și la noi în țară. Nu puteam folosi nici ușier, că am văzut că e mai mare decât ușa aia, noi la intrare. No, ca să-l vedeți. Vă pun o întrebare simplă. V-ar place să aveți un copil așa? Nu, așa e? E puțin cam mare, nu? O să vă spun eu un lucru. Ăsta e creștinismul de astăzi. Mare și în cârje. Nu mai poate sta pe picioarele lui. Să vă fie frică de biserica în care nu o să mai cunoaștem unii pe alții. Spuneam fraților slujitori că trebuie ca să mergem pe la fiecare, că nu mai știm. O biserică mare are probleme. Acum au avut grijă alții ca să ne facă tot mai mici, dar haideți să vă spun niște lucruri frumoase. Toate problemele adevărate a unei biserici încep, știți de unde? Din interior. Exteriorul niciodată nu o să ne facă nouă o problemă în biserica asta. Numai de aici, din interior, o să avem probleme. Dacă punem sămânța și vedem că crește ceva, dacă femeia din Apocalipsa se apucă să frământe acum, a luat-o și dă pe afară. Nu știți să zice că puțină plămădeală dospește. Tot a luat-o. E frumoasă pâinea asta care e fără drojdie în ea. Se poate așa ceva? Ioani, se poate pâine fără drojdie? Nu se poate, adică se poate. Știți cum e? Aia necrescută. E urâtă, dar e bună. Ați mâncat pâine din aia ca pufuleții mei. Mama numai din aia mănâncă. O ia sub soară, o facem așa. O, mă! Copiii noștri fac mușchi. Asta e pâinea, așa se vinde pe sate pâinea aia. Tăta. Dumnezeu să aibă milă de noi. Când au băgat nava Regina Maria, iar în 1935 s-au lansat la apă, mulți 4 ani de zile au băgat un port. Deja nu mai mergea bine. Și și-au descoperit că de mai mergea încă vreo 500 de kilometri să scufunda. 30 de straturi de vopsea avea pe ea. Tot era putred în interior. Tot fierul putred. Știți ce o ținea în apă? 30 de straturi de vopsea. Dumnezeu să aibă milă de noi. Și vă spun cu toată dragoste și vrem să ne rugăm pentru asta. N-am făcut nimic dacă ne tem cuiva din afară. Pentru că e mai importantă roada decât exteriorul, să știți. Copacul de muștar nu e bun de nimic. E mare, o crescut. Pâinea aceea umflată. Încheiem în dimineața asta. Câți pocăiți avem în biserică? O să vă spun ceva cu toată dragostea. Dumnezeu știe.
Câți creștini, câți pocăiți adevărați avem în biserică. Dorința noastră este ca toți să fim copiii lui Dumnezeu. Am să închei repede, aducându-vă aminte de o întâmplare pe care am citit-o în Sămânța Adevărului. Revista noastră de la frații menoniți. Menoniți, știți? Amișii. Aia cu barbă așa, ei n-au voie să aibă curea. Poartă bretele. N-au voie să aibă nasturi, că e mândrie. Poartă capse. Dar înțeleg. N-au televizor acasă, dau calculator, toate vacile sunt pe calculator. Știu cât trebuie să le mulgă după laptop. 90% din tot ce produc dau la misiune. 10% lasă pentru ei acasă. Cei mai ciudați oameni, că ai dreptul să fii ciudat, dar ai obligația să fii sfânt, nu fățarnic. Nu merg cu căruța. Nu beau Coca-Cola. Știți de ce nu beau Coca-Cola? Pentru că ei consideră că e băutură rea. Că îți face mațele macrame. Dar eu am cunoscut o biserică care nu berea Coca-Cola și știți de ce? Pentru că și sticla e în formă de... Oare ce-i cu noi? Oare ce-i cu noi acum? Și chitările, și Coca-Cola? Și s-a dus la un amiș din ăsta, un reporter. Știți ce l-a întrebat reporterul? Ăsta a descărcat niște gunoi să dea pe pământ cu el. Ăștia fac cultură bio, amișii. Zice, dom'le, tu ești creștin? A băgat la furca în gunoi, a scos din buzunar carnetul ăla pe care notează când trebuie ca să fete câte o vacă și a început să scrie pe carnetul ăla și a zis, aici, dom'le, și-o rup foaia. Aici se zice, sunt 15 nume de oameni. V-am dat și numărul lor de casă pe aici, pe sat. Vă rog, duceți-vă și întrebați pe oamenii ăia 15, la 15 case, dacă eu sunt creștin. Dacă ăia zic că sunt, înseamnă că sunt. Cum să mă întrebați pe mine dacă sunt sau nu sunt? Ce ziceți de asta? Sunteți creștini? Da. Ne ducem în satul nostru, în Poieni, luăm 15 din sus, 15 din jos, la locul de muncă. Unde lucrați? La cabluri. Dar încă se mai lucrează? Încă nu s-o închis. Să întrebăm 10 de pe schimbul 1, 10 de pe schimbul 2 dacă ești creștin, copil al lui Dumnezeu. Ce spuneți de asta? Nu un test frumos? Să-l facem, să nu-l facem? Pildele astea nu mi-au plăcut. Sunt predici care nu-mi place să le predic. Asta, de exemplu, nu mi-a plăcut de fel. Abia aștept pe duminica viitoare să predic din cealaltă pildă. Și știți de ce? Pentru că nu mi-am mai scos de 3 zile din cap imaginea bisericii cu Sultan Corsen. Oare nu cumva biserica e mare și șchiopă? Pe picioare, 2,43 m prea mare. 2 miliarde de creștini nu-s prea mulți. Atâtea biserici, în Beiuș sunt vreo 17. 9.000 de locuitori. Are Hristos nevoie de toate? Haideți să ne ridicăm. Să spunem Domnului dimineața aceasta, Doamne Iisuse Hristoase, nu mă lăsa să crezi necontrolat. Nu mă lăsa, Doamne Dumnezeule, ca să mi se umfle mușchii de creștin și o să nu fiu creștin cu adevărat. Ajută-mă, Doamne, să cresc normal. Ajută-mă, Doamne, ca în fiecare zi să-mi placă să cresc, în fiecare zi să mă dezvolt spre Tine, Doamne. Ajută-mă ca în fiecare zi să pot curăți din viața mea orice fărâmă de aluat, ca să fiu o azimă adevărată înaintea Ta, Doamne. Vreau să curățești din mine aluatul fariseilor, a saducheilor, a lui Irod, lumea asta care îmi stă în față, Doamne, și ce face lumea, vreau să fac și eu. Te rog, Doamne Dumnezeule, ajută-mă ca să fiu bobul acela de muștar care să crească muștar, nu un copac pentru păsări, că nu mai crescut Tu, Doamne, nu mai pus în pământ, ca eu să fiu un adăpost pentru păsări, pentru duhurile necurate. Ajută-mă, Doamne, ca să rodesc. Roada contează, nu exteriorul, Doamne.
Mai bine un copac mic și plin de rodă decât unul mare și plin de păsări. Te rog în dimineața aceasta, fii cu mine în creșterea mea. Crește-mă, Doamne Iisuse Hristoase. Ajută-mă să găsesc lângă mine oameni care să mă crească drept, nu strâmb. Ajută-mă, Doamne Dumnezeule, ca să trăiesc frumos, fără mizerie în viața mea, fără aluat în viața mea. Ajută-mă, Doamne, ca să cresc frumos și îți mulțumesc. Amin. Ne rugăm cu toții Domnului. Te rog în dimineața aceasta, Doamne, ai milă de noi. Ai milă. Vrem să creștem frumos și noi și copiii noștri și biserica asta, Doamne Dumnezeule. Și pentru că dorim ca lucrurile să crească în biserică, ajută-ne ca să putem avea înțelepciune de a merge înainte. În numele Domnului Iisus Hristos, ai milă, Doamne. Ai milă. Vrem din toată inima să creștem altfel, să trăim altfel, Doamne. Să-ți mulțumim pentru fiecare clipă pe care ne-o dăruiește. În numele Lui Iisus Hristos. Îți mulțumim pentru pacea Ta, pentru dragostea Ta cea mare. Îți mulțumim pentru că în fiecare clipă ne aduci bucuria de a putea fi împreună. Să aducem roadă și roada noastră să rămână și Tu să te bucuri de ea, Doamne Dumnezeule. Te rog în numele Lui Iisus Hristos. Slavă Ție, Doamne. Binecuvântă biserica aceasta, Doamne. Te rog în numele Lui Iisus Hristos. Vrem, Doamne, ca să creștem frumos. Vrem ca să trăim frumos, Doamne. Mulțumim, Doamne Iisuse Hristos, pentru dragostea Ta, pentru puterea Ta, pentru pacea Ta. Glorificăm numele Tău, Doamne. Îți mulțumim pentru că nu ne lași. Binecuvântă, Doamne Dumnezeule, biserica aceasta, fără drojdie, fără stricăciune, Doamne. Crescând frumos, aruncând din viața noastră tot ceea ce ar putea perverti întregul. Te rugăm în numele Lui Iisus Hristos și îți mulțumim, Doamne. Ai milă, Doamne, ai milă, ai milă. Ai milă. Doamne, fă al meu cuvânt și al minții mele gând, Ție, Doamne, să le închin, Domnul meu. Doamne, fă al meu cuvânt și al minții mele gând, Ție, Doamne, să le închin, Domnul meu. Stânga mea, Tu ești salvator de veci. Doamne, rugăciunea mea, fă-o cum a fost a Ta, totul Ție să-ți spun, Domnul meu. Doamne, rugăciunea mea, fă-o cum a fost a Ta, totul Ție să-ți spun, Domnul meu. Stânca mea, Tu ești salvator de veci.
împreună dimineața aceasta să spunem Domnule, îți mulțumim pentru tot ce ai făcut pentru noi. Toată biserica mulțumește Domnului, amin. Ce mai cântă?